Bună dimineața! Mi-am făcut timp să fac o nivelare parțială în care voi folosi 100% nisip de balastieră. Acest tip de nivelare se poate face cu sau fără supraînsămânțare. De ce am ales nisipul de balastieră? Din două motive. Nu folosesc o mașină de tuns elicoidală, deci nu voi tunde sub 2 cm, astfel încât să aspire din nisip și să distrug cuțitele. Și al doilea motiv reprezintă costurile. Cum spuneam, nivelare parțială pentru că în anumite locuri s-a mai lăsat pământul de la ultima lucrare de renovare de astă toamnă. Această nivelare cu nisip o recomand să o faceți în special după o aerare cu dopuri sau cu furca. Cum am pregătit gazonul pentru această operațiune? Este destul de simplu. În urmă cu 3-4 zile am aplicat un foliar, am tuns la 3 cm, puteam să tun și la 2, dar în unele locuri cantitatea de material se va apropia de 2 cm, astfel încât să las și frunze din gazon în afară, tocmai să nu fiu nevoit să supraînsămânțez. Iar ultimul proces a fost scarificarea cu sârme. Am scarificat la cea mai joasă treaptă. Pentru nivelare eu voi folosi în special acest landscaping rake. Mă voi ajuta de partea cu dinți pentru a distribui materialul, iar apoi pe partea cu lamă pentru a nivela foarte ușor. După ce voi folosi această unealtă, voi apela la acest nivelator de gazon pentru a distribui cât mai bine și îngloba cât mai bine nisipul în gazon. Haideți să vedem și practic cum vom proceda. Vom pune materialul, vom apela la landscaping rake. Acum voi lua nivelatorul și voi trece de câteva ori peste. După cum vedeți, se incorporează foarte bine, aproape că nici nu se mai vede că a fost nisip. Și la final vom lua și motora și vom mai da puțin. Nisipul nici nu se mai vede, a fost încorporat, frunzele sunt deasupra, bineînțeles veți pierde câteva frunze în nisip, dar este ok. Să vedem și de mai aproape. Cam așa arată de aproape, nici nu se mai vede. Procedați la fel pe toată suprafața unde aveți denivelări. Acum, după ce am identificat zonele și am pus materialul, vom trece la nivelarea propriu-zisă. Iar acum urmează să folosim nivelatorul de gazon. Vom folosi mătura acum, iar dacă vor mai rămâne fire de iarbă sub gazon, o parte din ele, bineînțeles, le vom pierde, dar sunt șanse ca unele să iasă la suprafață de la irigare. Acesta este rezultatul. Locurile unde se mai vede nisipul a fost
O zonă unde probabil am avut mai mult de 1 cm, 1 cm jumate, 2, în care am umplut cu material. Dar nu voi face griji pentru că cu timpul se va acoperi de iarbă și acea zonă. Salutare prieteni! Cam așa arată la 7 zile după ce am nivelat parțial. Mult mai bine decât mă așteptam. Chiar și în această zonă unde am pus foarte mult material și a revenit destul de bine. Dar și aici, vedeți, se mai vede nisipul. În schimb, gazonul și-a revenit destul de bine, chiar foarte bine. Nu mă așteptam sincer la asta. Mai sunt locuri cam așa, unde, vedeți, este un fir mic de iarbă, dar câteva au fost pierdute. Nu este nicio problemă. Iar acum câteva concluzii legate despre nivelarea cu 100% nisip. Nivelarea cu 100% nisip o recomand în special după o aerare cu dopuri pentru a avea eficiență maximă. Și 2, dacă nu vreți să folosiți 100% nisip, puteți folosi un amestec de 80% nisip și 20% pământ, dar în pământ este ideal dacă puteți să încorporați și niște compost. Cum calculați necesarul de material? Este foarte simplu. Țineți minte că 1 metru cub de nisip ajunge să acoperiți într-un strat de 1 cm o suprafață de 100 de metri pătrați. Nu calculați la kilograme, calculați la volum. Ca să știți, de exemplu, 1 metru cub de nisip de balastieră are între 1,5 și între 1,7 tone nisip uscat. Dacă este umed, are până la 1,9 tone. O ultimă concluzie, nu acoperiți mai mult de 2 cm. Dacă acoperiți mai mult de 2 cm, trebuie să faceți neapărat și o supraînsămânțare, pentru că cu greu își va mai reveni gazonul în acele părți. Să vă spun acum niște avantaje ale acestei nivelări. Pe lângă faptul că ajutați la un drenaj mai bun, nu veți mai avea umiditate în primii centimetri din sol, obligând gazonul să-și ducă rădăcinile în adâncime. Un alt avantaj ar fi că veți avea o suprafață plană, iar ca un dezavantaj major, timpul mare de recuperare. Cam atât despre nivelarea parțială ce am făcut-o eu cu 100% nisip. Salutare!